Mă numesc Cosma Oana, sunt de la Liceul Teoretic Nicolae Bălcescu, în clasa 10 și aș dori să vă iau un interviu despre multiculturalism. Avem nevoie de părerea dumneavoastră ca expertă și o să strângem acest material pentru a realiza un documentar, un scurt documentar. În primul rând, să vă descrieți în câteva cuvinte. Deci, mă numesc Mihaela Covaci, reprezint Fundația Beraca Sighișoara. Lucrez în domeniul prevenirii și combaterii violenței în familie. Timp de 12 ani am lucrat în domeniul social, în mare parte în comunități de romi și cu tineri, fiind coordonator programe de tineri la Fundația Beraca Sighișoara. Cam atât. Mulțumesc. Da. Prima întrebare. Care este rolul multiculturalismului în societatea modernă? În societatea modernă? În mare parte, societatea este formată din mai multe grupuri, să zic. Deci multiculturalismul întotdeauna a avut un loc și joacă un rol important în societatea modernă. De ce spun acest lucru? Pentru că creează diversitate, creează frumusețe, fiecare cultură venind cu un anume bagaj de informații, tradiții, obiceiuri, principii, face ca cealaltă parte, care provine dintr-o altă cultură, să fie îmbogățită. Asta e părerea mea. Deci multiculturalismul are un loc în societatea noastră și trebuie și promovat. Bun. Dacă credeți, în primul rând, că există discriminare în România și ce credeți acest lucru? Din păcate pot spune că încă există discriminare în România, dar nu numai în România. Există discriminare oriunde am fi, atâta timp cât ajungi să fii străin sau diferit într-o anumită societate, vor fi diferite modalități de discriminare. Indiferent dacă ești într-o altă țară, indiferent dacă ești într-o altă cultură, ai o altă culoare a pielii. Și aici vorbesc în special pe discriminarea asupra romilor, care am văzut-o la tot pasul în România, dar și în alte țări, dar nu numai față de romi. Chiar am întâlnit un caz, un tânăr de 21 de ani, care e bucătar, de exemplu, și lucrează în bucătărie și la un moment dat a venit afară și un grup de cetățeni l-au văzut și au zis, din cauza că el este negru, nu mai vrem să mâncăm în acest restaurant. Deci atâta timp cât există aceste prejudecăți, atâta timp cât există aceste atitudini, pot spune că încă există discriminare în societatea noastră. Și ce credeți că am putea face ca să schimbăm aceste mentalitate? În primul rând trebuie să trecem de bariera prejudecății și să trecem de cealaltă parte, să interacționăm, să ne cunoaștem. Merg foarte mult pe a nu judeca înainte de a cunoaște pe cineva. Și aici e punctul de pornire. Fiecare parte trebuie să facă un pas, deci nu mă aștept ca acum, eu fiind de cetățenie de etnie romă, nu mă aștept doar românii sau maghiarii să facă un pas. Nu, eu trebuie să fac ceva și atâta timp cât vom găsi un liant, o cale de mijloc, cred că lucrurile se vor schimba. Da, deci trebuie să existe o balanță și din partea minorității. Exact. Deci eu nu mă aștept doar majoritatea să se schimbe, fiecare parte deci joacă un rol în acest proces. Mulțumesc! Cu mare plăcere!